În vremuri îndepărtate, trăiau un împărat și o împărăteasă. Amândoi tineri, amândoi frumoși, dar mâhniți peste fire în inima lor când nu au umplit. Și, după multă umplătură, au dat de un frate iscusit, care-i de mii leagă părătesei. Și, într-o bună zi, palatul se umplu de plânsete. Da, dragul tate, că ce-i da împărăția corului? Taci, fiul meu, că-ți voi dărui munții cei înalți, pentru că strămoșii spalate de peștera. Taci, odorul meu, că-ți voi da de nevastă pe cea mai frumoasă fată din lume. Taci, văd frumos, că atunci când vei fi mare, îți voi da tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Muriau și înviau primii. Filosofii și învățați nu mai aveau ce să învețe. Căpetenii de cele mari nu îndrăzneau să-și încerce puterea cu el. Împărăția toată se putea să aibă un împărat, nu se mai apasă. Într-o zi însă, văd frumos, se învățișea înaintea părinților săi. Era îngândurat și cu obrazul alb ca varul. A venit vremea să vedea ce mi-a făcut. Ce se apără? Au, împărăție mare, roții. Și nevastă, o fată frumoasă de împărat. Nu. Mi-a spăgătuit tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Hai, vezi, că am spus și eu atunci. Așa, un bun ca să-mi taci. Cine-ți spăgătuia la împărat, cine? Nu să-ți dau eu un bun, nu mai auzit cine mi-a făcut. Dacă nu îți dau ce mi-a făgătuit, atunci voi colinda eu lumea ca să găsesc tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Dragul mami, dar unde s-a mai pomenit una ca asta? Dacă nu s-a pomenit, se va pomeni. Trebuie să plec numai decât. Aici nu mai pot trăi. Și noi cum rămânem fără tine? Fieți mirele noi, îți cădem în genunchi și te rugăm să-ți arunci gândul acesta plin de deșertăciuri și de plin. Mamă și tată, nu vă mai becăriți atât. Dacă nu plec la drum, am să mă urmesc, am să mor sub ochii noștri. Dar dacă voi găsi viața până de moarte, am să mă întorc acasă. Dacă e așa, fiule, și nu poți altfel și rugămințele noastre sunt în zadar, voi pomunți să ți se pregătească cele trebuitoare pentru drum. Iar tu, intră în grajduri de mărătești și îți alege cal pe măsura îndrăznei. Acum eu. Ia să văd eu, roibule, câte parare faci. Înțepenește-ți bine picioarele, că-și vreau să te cul la pământ. Îmi pare rău, dar nu te pot lua cu mine. Te-am înfrânt. Ei, dar tu, balandă! Ar trebui să mai faci multă vreme. Și mult, ia să te încerci pe mine. Șarpe! Dintre nou, băi, ațin de mine. Hai, poate că ne-i grilă. Acum văd aici, n-am cap pe cutrina mea. Aici sunt slăbunule. Tu, slăbunule, tu ce vrei? Poate să fie mai noastră. Încearcă să mă duc la pământ. Bine, laudărosule. Ia-ți straile și albele dintre ei, ai țăritatului tău. Aveam mare de mâine. Paloșul, suiți, arce, cețele.
Iar pe mine, să mă hrănești tu singur, dar așa să te mai curs, fierbe în lapte dulce. Când se împliniră cele 6 săptămâni, împăratul și preoteasa cu ochii plini de lacrimi și toți curtenii și sfetnicii cu întristare în glas, îl petrecură pe făt frumos și îl jeliră de parcă se ducea la moarte. O ceată de oșteni înarmați până în dinți îl însoțiră până lângă o mare pustietate. Acum îl văd frumos lepărțit anul și îi rugă să se întoarcă în cetatea de scaun, că drumul lui e cu primejdii din multe. După aceea, o ținu în galop și zi și noapte, și noapte și zi, tot înainte, până de dură de câmpii, ale de dință și amă ca de multe. Oase stăpâne, oase de păinici și de cai, s-o vină artici pe bătării. Ne apropiem de moșia Ghionoaie, cine calcă pe moșia ei piere, stăpâne. Asta sunt oasele voinicilor care au îndrăznit să se apropie de moșia Ghionoaie. E atât de rea la inima ei și atât de puternică, încât nimeni nu i-a putut veni de lac. Ia arcul și săgețele, stăpâne, și fii băgără de seamă. Și asta nu putem ocoli. Altă cale spre ceea ce căutăm noi nu se află. Trebuie să trecem prin această blestemată mușie. Vezi? Vezi pădurea aceea întunecoasă? De acolo are să se repeadă la noi ca fulger. Nu mai lasă să se spune. Ei! Păcă-vă! Unde îndrăzne să-mi cați mușia? Păcă de tinerechea ta! Păcă-te bătrânețea ta! Te rog, nu mai pune! Nu-ți mai fac nimic! Mă jur pe ce vrei! Pune! Mi-ai tăiat un picior! Nu-l calzei mai atât! Am venit cu campuri și te-am dus la moasele pe mușii! Dar acum văd că tu ai să mă mănânci! Niciun viteaz n-ai putut să mă împute! Oh, haide, dacă nu am să fac că o să deschid! Mă jur pe viața mea, văd frumos! Ce stăpâne, îi aud eu gândurile, n-are nicio viclenie în ele. O le-ar strica puțin odihnă și l-o scoți bun după atâta amar de cale. Hai, urcă-te în șală, că vine eu mare. Bune bucate, eu noi. Ne-am ce zici? Și mult mai mâncat asemenea bună de zi. Bune și băuturile. Mă duce eu. Mănâncă sănătos, viteazule. Pe mine să mă ierți că tare, mă mai doare, nu mai loc. Și uite, plâng. Oh, nu pot să plâng. Pentru că nu mai trase în capcană și te ținut regământul, uite, acum îți pun piciorul la loc. Vrea, mami, hai, apropie-te. S-a prins. Nici nu se cunoaște capul ăsta ea. Îți mulțumesc, văd frumos. Ești om de omenie. Și acum, dacă ne-am păcat, spune și mie, unde-i born și ce-i caut în aceste tinerețe? Caut tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Hei, dragul meu, mai bine ai rămâne la mine. Uite, am 3 fete, ca florile de pe oameni. Alegeți una și ți-i da și a treia parte frumos. Mă minunesc și eu mult de frumusețea mea de lăutare. Și poate că mi-ar fi dragă vreuna dintre ei. Dar nu pot rămâne. Îți mulțumesc că m-ai omenit și rămâi cu mine. Multe mai sunt pe lumea asta, Zdrăvan. Omul cât trăiește tot învață și prin înțelege. Odată da, odată nu. Uite, numai departe, drept în fața noastră, se întinde acum altă cămilă. O parte din ei este verde și florită de mai mare dragul, cealaltă arsă de foc de mai mare jale. Ah, să-i moșie scorpii, stăpâne. Și pe semne că a fost între ea și sora ei Ghionoaia pricină de svadă, și a aruncat una în alta cu flăcări de foc. Se dușmănesc de mars. Dor, spui. Și de la ce se dușmănesc? La moșii. Scorpia e mai haină decât sora sa și are 3 capete de coșupare. Oare ce se aude, nezrăvat? Nu are paros! E scorpia! N-am de grijă! Numai să mă porți capătul! Tu te trezești cu frumos să-mi calci moșia! Aici decât lumea!
să-ți ții jurământul. Paroșul meu nu cunoaște potrivire. Mă jur, pe ce vrei tu? Bine, îți pun la loc și capul tăia. Aș primi să mă ospătez, dacă n-aș fi atât de grăbit în drumul meu. Și eu drum ai pornit-o pe viață. Spre locul unde se află tinerețe fără bătrânețe, e viață fără de moarte. Rămâi sănătoasă, mătușă scondie! Trup bun, bunicule! Și a mers, văd frumos cu Nazdravanus, a mers cât n-ar putea să spună. Cât și este să numere zilele și nopțile, atunci când pornește să găsească tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Iată însă că după multă vreme ajunse pe o câmpie plină de flori, unde era numai prin mare. Florile dădeau miasma lor, iar un vânt cald și mort rupea iarba fragilă și strălucitoare și îndemna la somn că nu te-a folosit. Nu putură să-l somnească și să se odihnească un pic. Cu toate că parcă nu se îndurau să părăsească asemenea mândrețe de câmpie cu primăvară veșnică pe ea, porniră din nou mai departe. De ce te-ai oprit, Năzdrăvanule? Am ajuns la loc greu, stăpâne. Aici ne-a fost ușor, dar greul de acum înainte începe. Vezi pădurea aceea din fața noastră? O văd, cum se numește? O pădure ca toate pădurile. E, așa pare. Dar în mijlocul ei se află un palat minunat. Și în el se găsește ce căutăm noi. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte în tocmai stăpâne. Palatul e înconjurat de cele mai înfricoșătoare fiare care le-a smis pe pământul și au colții ascuțiți și chiare în care se frâng săgețile și se rup paloșele. Chipsuie. Ea crede că e atâta primiști. Cu toate că după spusele tale, numai pe deasupra pădurii nu te trece. Tu n-ai aripi, eu n-am aripi. N-am aripi. Am însă îndrăsneat. Un văstuc, tot am spart. Ca un stăgeat! Stăpâne, da. Strânge bine chipul pe mine. Așa. Mai tare. Să simt că îmi plesnesc oasele. Acum e bine, stăpâne. Calecă și ține-te zdravă în scări. Ești gata? Gata. Aruncă-te peste pădure și ne-a dat grisa mea. Pe tretele palatului. Ne-au simțit sămâniciunile, stăpâne! Nu te teme! Încerc paloșul! Să nu-i furii mai rău, stăpâne! Aiuți-ne sfârșitul! Opriți-vă! Opriți-vă, Ivana! Opriți-vă! Treceți la locurile voastre în pădure și vă ospătați cu ce v-am dat. Să nu vă atingeți de oaspeții mei, nici de cal și nici de față. Ba din potrivă să vă supuneți lor și să-i slujiți. Ați înțeles? Îți mulțumesc că ți-ai folosit. Acum hai în palat. Ești obosit și frumos. Hai să-mi cunoști și surorile mele cele mari. Stăm aici singure, tocmai de la facerea lumii. Și tare ne mai bucurăm de om pământean. Când vei avea nevoie de mine, stăpâne, să mă flui eu de trei ori. Bine ai venit, stai în jețul acesta de aur, nu știu că chinești. Eu sunt zona cea mare, Hixt.
eu, care te-am întâmpinat pe scările palatului? Sunt sora cea mai mică. Mi pare tare bine că te-ai oprit la noi, frumos. Să ne fie mult mai vesel. Tu să ne povestești despre întâmplările tale, despre oameni, despre necazuri, despre împărății, despre deșertăciunile lor. Și noi îți vom povesti despre florile care nu se opresc niciodată, despre păsările care nu se obosesc, despre izvoarele care nu seacă, despre copacii care nu își spună, despre jeninele care nu se sfârșesc. Și mă va râda și ne vom juca și ne vom vesti. Acum, poate fi o bolțită. Să se aștearnă masă împărătească. Și Făt Frumos a rămas să trăiască în acele minunate locuri, fără nicio grijă. În cele din urmă, Făt Frumos se însoți cu zâna cea mică și se făcu o nuntă cum n-a fost alta pe lume, cum nu sunt cuvinte să povenim despre ea. Și trăirea acolo Făt Frumos vreme uitată, fără să prindă de veste când treceau ani, zecile de ani, sutele de ani, miile de ani, căci rămânea mereu tânără, așa cum venise. Iată însă că într-o zi, Făt Frumos se întoarse în palat, alb la față ca varul și mâhnit de moarte. Ce-i cu tine, soțiorul meu? Oare nu cumva ai călcat legământul? Oare nu cumva ai intrat în valea aceea blestemată? Da, mi-ai spus. Și iată că nu te-am ascultat. Mi-a ieșit în cap, e ciudat. S-a voi să-l prind. El a fugit, și eu după el. Și dintr-o dată m-am pomenit în fața plângerii. Și cum am pus piciorul pe locul acelea? M-a prins odată în pieptul dor de mama și de tata, încât nu mai pot răbda să-mi văd. Trebuie să mă întorc în țara mea. Să nu faci una ca asta, Făt Frumos. Acolo n-ai să mai găsești nimic. Ce vorbe sunt astea, tot de îngrijorat. Mă duc numai să-mi văd părinții și locurile copilăriei și mă întorc îndată. N-ai să te mai întorci niciodată. Rămâi cu noi. Mare de pământ de părinți. Ce mă mai ascultat? De ce ai ieșit din cuvântul meu? De ce mă acum nu se mai poate face nimic. Nu o să se prăpădească lumea dacă nu o fugă de la părinții mei, până în țara mea. Nu o să se prăpădească. Ce o să se întâmple? Și ce o să se întâmple? Tu n-ai de unde știi. Rămâi, soțiorule, rămâi. Stăpâne, nu faci bine! Aici e contractul! Aici e tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, după care atât ai răvnit și atât am alergat! Sporuncesc, nezăvanule! Sfaturile tale n-au niciun rost! Mai să nu te crăiești, stăpâne! Rămâi cu bine, soțioara mea! Și voi, ca mâine! Ca mâine! Văd frumos! Nu stai să te mai întorci niciodată! Niciodată! Unde găsesc eu soție mai frumoasă și cum arată mai bine? Așteptați-mă că mă întorc în tale! Hai, nezăvanule! Că nu mai pot de două părinților mei! Și a pornit Făt Frumos pe același drum pe care mi-a zis. Și după multe zile și nopți, văzând că nu mai de reușirea scolului, ci de orașe, de noastre, târguri și de sate, e gândind de jurate și învins, se opri să întrebi. Hei, om bun, spune-mi. Unde e moșia scorbii? Care moșie? Care scorbii? Care moșie? Am trecut acum câteva vreme, nu de mult pe la el. Ideea să-mi și-un cap. L-am pus la loc. E o poveste veche cu scorbii. Poate de sute, poate de mii de ani. Nimeni nu mai crede acum un corp. Îmi spui că a pierit scorbii. Dacă dumitare țară de glumă, n-am ce-ați face. Și ce vrei de să... S-a revertat, dar nu ești în toate mințile. Sunt fiul de împărat. Poate ai exact. Poate ești o cuție. Păi,
bătrânii spun o poveste pe ea și zic că pe aici are pe poveste. Da, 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 chiar așa. Dar eu cred că-s povești. Ceilalți copii ce cred? Tot ca mine. Și că ar fi trecut pe aici un păt frumos și s-a ridicat cu ghionoaia. Da, da. Eu sunt acela. Glumești, moșule, glumești? Spune adevărul, băiete. Adevărul. Dar nu mă crede nimeni. Pare că ieri am trecut aici. Și cum nu se putea întâlnirii feciorul de împărat, de schimbarea atâtor lucruri în așa de puțină vreme, porni mai departe mâhnit, cu barba albă până la brâu, și ajunse în împărăția părinților săi. Acolo se aflau alți oameni, alte mânașe. În cel din urmă se opri în fața palatului care se născuse. Palatul era pustiu, cu zidurile derăpanate, fără uși, fără ferestre și înconjurate de pălării. Stăpâne, te-am adus până aici. Palatul tinereții, fără bătrâneții. Eu nu mai rămân niciun clip mai mult. Du-te, Gabriele, du-te, spune-le că am să vin și eu. Bine, bine, stăpâne. Care nu avea să se mai trezească niciodată.